Sus, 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 la înălțime! Degeaba stați lângă mine. Copiați-mă mai bine. Uite și adevărul. Am dat un anunț, cine vrea la fel ca mine să facă bani mulți, să fie la înălțime, să nu aibă șef, așa cum nu am nici eu, mai sus decât el, să fie doar Dumnezeu. Am dat un anunț, cine vrea la fel ca mine să facă bani mulți, să fie la înălțime, să nu aibă șef, așa cum nu am nici eu, mai sus decât el, să fie doar Dumnezeu. Luați exemplu la băiatul. Copiați-mă, vă rog, dacă reușiți, luptați cu toată puterea să mă depășiți. Niciodată nu îmi pierd locul, nu ajung pe doi. Eu n-am copiat pe nimeni cum o faceți voi. Copiați-mă, vă rog, dacă reușiți, luptați cu toată puterea să mă depășiți. Niciodată nu îmi pierd locul, nu ajung pe doi. Eu n-am copiat pe nimeni cum o faceți voi. La creierul meu nu pot fi prins în capcană. Nu vă agitați că o faceți de pomană. Mă face să râd când văd atâta prostie. Ce-aveți voi în gând îmi stă la picioare mie. La creierul meu nu pot fi prins în capcană. Nu vă agitați că o faceți de